Următorul eveniment de acest fel este Târgul de Turism al Bucovinei, care se va derula în perioada 12-14 octombrie și la care au fost invitați atât administratori de pensiuni și hoteluri, cât și operatori din domeniu. După această manifestare, care este reluată după o pauză de 4 ani, vor urma acțiunile Produs în Bucovina, Pelerin în Bucovina și Crăciun în Bucovina, care s-au bucurat de mare succes în rândul turiștilor din țară și din străinătate. Suntem obligați să ducem aceste lucruri înainte, doar că din acest moment nu o să mai avem la dispoziție fonduri europene. Obligația este ca măcar pentru 5 ani din momentul încetării finanțării să existe continuitate și în sensul ăsta deja lucrăm la un program de Crăciun, încercăm să-l facem cât mai bine pentru ca impactul să existe. Obiectivul este clar acela al creșterii vizibilității județului, dar și al veniturilor în Suceava. Eu nu cred în chestiuni făcute ca pe vremea comunismului când legam păpușoiul să-l vadă primul secretar sau nu știu care să vadă că e mare. Singura diferență față de edițiile anterioare este cea referitoare la proveniența fondurilor de organizare.